ne vizitează emoția de furie, da, atunci când ceilalți nu ne respectă. Adică data viitoare când am din prezentatoarea mă ceartă, eu trebuie să-i spun, te rog frumos să mă respect? De exemplu, da, am dreptul eu să fiu respectat în calitate de copil, e dreptul meu. Să-mi vorbești frumos. Să vorbești frumos. Da, adică da. Atunci când cineva ridică tonul la noi, noi trebuie să tragem aer în piept, deschid ochiul interior, da, mă uit la el. Da. Zâmbesc sau sunt serioasă? Pot să zâmbesc un pic. Zâmbesc un pic. Nu râd, dar zâmbesc un pic, da, așa. Un pic. Fără să se vadă dinții. Fără să se vadă dinții. Da, foarte bine. Și spun, te rog să mă respecti. Da. Așa? Podcastul Fetiței Zurli. Educație prin distracție. Un podcast pentru toată familia.